Alo, România, sunt Dani Mocanu și vreau să fac un anunț pentru o ieftinatură din viața mea. Îi mai făceam și ei câte un cadou din când în când, câte un parfum, o mică atenție. Am crezut că profită de regele hiturilor din România. Dar ce credeți? Mi-am văzut doar interesul, da? Am târât-o doar prin hoteluri. Ia-uzi ieftinatură! Dacă tu spui că de banii mei ai profitat, pot spune și eu de tine că te-am cumpărat. Pentru câteva atenții te-am băgat în pat. Care dintre noi a câștigat? Nu mai vorbi despre asta, nu te lăuda, că singur îți vei distruge reputația. Să ne luăm în replici, nu cred că mai are rost. Sau tu vrei să afli lumea cât de ieftină ai fost? Eu am o vorbă, nimeni nu știe ce e campul ei. Nimeni nu știe ce zace în mintea la femei. Are dubiu chiar dacă o prins cu alt bărbat. Ea tot pe tine te va scoate vinovat. Scoate vinovat. Hei, ieftinatură, sau oare au dat Pica și ăla. Bă, fătu-ți răsam, mă! Ce o fete, auzi?